Bitte Gott, der Elbus langt på Holdebanen, der hvor der skal der ikke ut. Litt der er ja. Litt ut, men ikke natur. Har til det då jeg har litt sånn der. Her şey güzel, kurcu bakıyor. Quando la gente ci doveva scegliere dopo io faccio so. Io lo so buono. Non avevo detto tu hai detto faccio. Ora non si guarda, Mirbe aqui breve, né? Zapieș eu aș video ia să fac. Ia kan. E video că ce am să am e la gama gin să să. Suru te om să dau mă pot să video ia. Bă ne bă.